Odată făceam colectă. Acum ne aduce aminte să nu uităm să trecem pe la cutiuța aia așa frumoasă, ca să-L binecuvântăm pe Domnul și cu darurile noastre cu care Domnul ne-a binecuvântat. Puțin, mult, cât Domnul v-a dat, Domnul să primească darul care îl puneți la picioarele Domnului. Aduceți-vă aminte despre acea văduvă care a venit și ea cu darul la casa Domnului. Domnul Iisus stătea acolo și îi urmărea pe toți. Și a văzut că alții pun din prisos. Au avut mult și au dus acolo, la casa Domnului. Dar a venit o văduvă săracă, absolut săracă, lipită pământului, cum zicem noi, și au avut și ea 2 lei. Și o pus acolo. Și atunci Domnul a văzut că i-a pus acolo și le-a spus ucenicilor, vedeți, asta a pus cel mai mult. Asta a pus cel mai mult ca voi, ca toți. Păi cum așa? Păi numai 2 lei, pentru că ea a pus totul. Vedeți dumneavoastră, noi spunem că suntem ai Domnului. Nu vreau să mă ocup de colectă, nici de daruri, pentru că asta la fiecare cum Domnul îi deschide inima și cum Domnul lucrează să lucreze. Dar vreau să vă spun că noi zicem, suntem ai Domnului. Păi dacă suntem ai Domnului, atunci să lăsăm pe Domnul să facă ce vrea cu noi. Mărit să fie Domnul. Iubiții mei, Domnul m-a cercetat prin psalmul ăsta 139 deosebit de mult. L-am citit de când am luat această carte sfântă în mână, de când mă cunosc de copil, și nu odată l-am citit psalmul 139. De multe ori l-am citit în fugă, ca o poezie, și am descoperit că el cunoaște pe om, îl știe pe dinapoi, pe dinainte, dar nu am fost așa de cercetat ca aseară când am pus ochii pe el. Când am citit absolut tot versetul, tot psalmul, m-am cutremurat. M-am cutremurat și m-a mișcat tot ce există în mine. Și atunci m-am dat seama și am făcut o legătură când veneam de la școală. Eram pe clasa 1-a, imediat după război, nu erau rechiziții școlare. Aveam o straiță, mi-o făcut mamica, nu era jantă și nu era rânduiel ca acum, și în ea m-a fost pusă o tăbliță, nici caiete n-au fost. Și pe tăbliță scriam și cu ea ștergeam cu un fel de cret așa, și aia era la mine toată rânduiala școlii. Și am venit acasă și mă așezam bucuros lângă mamica și ea mă mângăia și îmi zicea, Domnul nu te-a lăsat ca să mori. Și când am crescut mai mare, mi-a povestit istoria mea de copil. Fiecare avem o istorie diferită. Și avem fiecare o istorie. M-am născut când părinții mei duceau fânul de la hotar, îl ducea acasă, în căruță. Și prima femeie care o găsit-o undeva acolo, la hotar, departe, o chemat-o ca să o ajute să nască. Pe amărâtul ăsta care îl vedeți în fața voastră. Și 1 an și ceva spunea părinții mei căci curgea pielea după mine, eram infectat de toate bolile. Și a zis, vecinele veneau, băi, femeie, viroană, că așa o chema pe mamica, lasă-l să moară și ajută-l să și moară, că îi face un bine. Îi face un bine, să moară. Și aducându-mi aminte de istoria mea și m-am cercetat cu deamănuntul aseară și am zis, mare Dumnezeu. Când în versetul
15 spune, trupul meu nu era ascuns de tine când am fost făcut într-un loc tainic și țesut în chip ciudat ca în adâncimile pământului. Iubiții mei, uitați-vă cu atenție la primele versete. Dacă Dumnezeu din ceruri, aș vrea să vi-l descriu ceva care gura nu poate să rostească, nici mintea nu poate să spună, dar în simplitatea cuvintelor mele vreau să vă spun de Dumnezeu ceva. E puțin să spui Dumnezeu. Dumnezeu înseamnă un cuvânt care îi infinit, desăvârșit, puternic și măreț. Acum la radio spunea la școala din New York că o fată de 8-9 ani și-a cerut excluderea din școală pentru că în clasă majoritatea copiilor au scris pe un post-it și l-au scris acolo mare. Zice, Dumnezeul nostru cel mare și adevărat, El a făcut cerul și pământul. Și fata a mers la părinți supărată pentru că părinții erau ateiști și a zis, nu mai vreau să fiu în școala aia. Vreau să plec din școală. Pentru că a văzut scris, The Mighty God, Dumnezeul cel mare, adevărat și puternic. Iubiții mei, dacă ar ști omul ceva de Dumnezeu, numai un pic, și-ar lua toată puterea și-ar intra în relație cu Creatorul. Și fata a spus la news așa, zice, eu sunt ateistă, părinții mei sunt ateiști și nu vrem să știm de Dumnezeu. Și a plecat din școală. A plecat din școală. Dar teachera înțeleaptă fiind, i-a spus, auzi, dar tu când mergi la cumpărături, nu scrie pe banul tău în God-ui trust. Deci eu plec, nu mai vreau să fiu aici. Dacă a făcut Dumnezeu o investiție, să știți că n-a făcut în animal, n-a făcut nici în clădiri, n-a făcut în absolut nimic decât în om. Dumnezeu a făcut investiție în om. Și investiția asta care a făcut-o Dumnezeu e o investiție prea prețioasă ca noi, eu, care vă vorbesc, să nu intru în relație cu Creatorul meu, care m-a cunoscut când eram decât numai un plod. Eram o sămânță și eram țesut acolo în pântecele mamei și m-a cunoscut. Și interesant, spune că în dreptul meu a fost scris numărul zilelor mele. A fost scris numărul zilelor tale. Investiția cea mai puternică și cea mai frumoasă care a făcut-o Dumnezeu, a făcut-o în om. A făcut lucrurile alea, a făcut prin cuvânt. Ce vedeți dumneavoastră, a zis să fie și a fost. Dar pe om l-a luat, l-a creat așa de frumos și l-a făcut după chipul și asemănarea lui. El și astăzi se uită la tine ca la fiul lui. Mulți zice, nu știu dacă Dumnezeu știe despre mine ceva, pentru că nu mă interesează Dumnezeu. Știe de fiecare, știe de cel rău, știe de cel bun, știe de cel mai puțin bun, știe de fiecare absolut. Și aș vrea să vă încurajez împreună cu mine să ne uităm, să ne adâncim privirile puțin în psalmul ăsta, că e extraordinar de frumos. M-am minunat aseară când m-am uitat cu atenție și am zis, Doamne, Tu mă cercetezi de aproape și mă cunoști. Știi când stau jos și când mă scol și de departe îmi pătrunzi gândul.
Iubitul meu frate și soră, tânără, care ai fi tu aici în dimineața asta, dă-mi voie să te provoc în această clipă, că Dumnezeu totul știe despre tine și despre mine. Absolut tot. Uită-te bine în versetul 3 și 4. Știi când umblu și când mă culc și cunoști toate căile mele. Cunoști toate căile mele. Dacă Dumnezeu din ceruri a făcut investiție mare în omenire, în noi, să știi că Lui pasă de noi, de mine și de tine. Îți numără pașii. Iubitul meu frate, știi ce înseamnă să se coboare, să oprească Dumnezeu și să se uite în dreptul tău și în dreptul meu, să aibă în vedere ființa mea? Știți cine-i Dumnezeu? Găsim în Psalm, așa de frumos spune despre El, despre măreția Lui, încât nici psalmistul, prin Duhul Sfânt fiind inspirat, n-a putut cuprinde măreția lui Dumnezeu. Și uitați ce spune în Psalmul 3. Știi când umblu, când mă culc și cunoști toate căile mele. Toate căile mele. Toate le știe. O știut când am fugit în America. O știut de 32 de ani. Emigrant aici ca și tine. Și n-am dus lipsă de niciun bine. O știut că m-am încăpățânat. O știu că am vrut să fug. O știu că am vrut să fug chiar și de El. O știu toate lucrurile. Dar încă nu a renunțat la mine. Și vreau să spun că El nu va renunța la tine încă. Cine va renunța la El însuși, va fi El, persoana Lui, dar Dumnezeu niciodată nu renunță la tine. Și vei ajunge și vei zice, nu există, eu fac ce vreau. Vreau să spun că nu faci ce vrei. Te gândești că faci ce vrei și faci, e adevărat, dar Dumnezeu îți numără și acele lucruri care zici că le faci tu ce vrei. Pentru că de multe ori noi nu înțelegem și nu ne înțelegem pe noi. Nu există niciodată din viața noastră să nu știe Dumnezeu despre noi. De aș vrea să împărtășesc cu voi 3 lucruri foarte importante. Sunt ele mai multe, dar m-am gândit la ele așa de mult și apăsat. Și aceste 3 știți care sunt? Dumnezeu îți cunoaște posibilitățile. Dumnezeu îți cunoaște limitele. Și Dumnezeu îți cunoaște nevoia. Aș vrea să vă spun ceva despre niște oameni care Dumnezeu i-a folosit pentru că El a vrut să-i folosească. M-am gândit pe vremea lui Haman, inamicul cel mai mare al lui Israel. Știți dumneavoastră că pe vremea când ei au fost duși în robie Israelul și Ahasveros era pe tron ca împărat mezilor și a perșilor, știți că diavolul a făcut un plan să-i curețe definitiv pe Israel, sămânță să nu mai rămână. Pentru că el știa că trebuie să se nască Mesia și Mesia nu se putea naște nici printr-un român, nici printr-un unul altul, cum ar fi american sau indian. Mesia a trebuit să se nască din casa lui David. Și inamicul cel mai groasnic și puternic, înrăit a fost, a pus ură așa de mare în Haman și a zis, am terminat cu evreii. S-a terminat cu ei. Și a luat o lege aprobată, fiind ștampilată, ca să fie curățați toți evreii din toată împărăția aceea. Și cuprindea și chiar Israelul și pe toți absolut. Nu exista unul să mai rămână. Dar Dumnezeu a avut la îndemână o ființă.
de parte feminină. A fost dusă în robie acolo o fată care preia numele de Estera, ea având alt nume, și a avut grijă unul cu numele Mardoheu, unchiul ei, să o grijească în cea mai fină și în cea mai perfectă creștere morală, spirituală și tot ce vrei. Și Dumnezeu a înzestrat-o pentru că așa a făcut El, a fost de față când ea a fost țesută în pântecele mamei ei, să-i dea o înfățișare deosebită ca celelalte fete. Din numărul fetelor care erau atunci și când Ahasveros a rămas fără soție, a trebuit să-i se caute o ființă, o soție, o împărăteasă. Și Dumnezeu a avut-o la îndemână pe Estera. Estera nu știa de ce este ea aleasă împărăteasă. Dar ce am observat la ea? Am observat căci n-a ieșit din învățătura familiei, din învățătura unchiului ei Mardoheu care a învățat-o. A ajuns împărăteasă, dar ea tot evreică a rămas. A ajuns împărăteasă, dar inima ei era cu evrei de la marginea orașului, cu bajocoriții, cu loviții. Ea era acolo în palat, dar era tot evreică. Vedeți dumneavoastră puțin imaginea asta a acestei fete care a fost luată ca împărăteasă. Dumnezeu a avut un plan cu ea. Și un plan nu mic, un plan mare. Uitați-vă la Mardoheu. Dumnezeu a avut un plan cu Mardoheu. Spunea că în fiecare zi mergea să vadă, să audă despre Estera ce se întâmplă. Și în timpul acela s-a pus un plan mărșav ca să fie omorât împăratul și el au descoperit numele care au lucrat la lucrul acela. Și acolo în cartea de aducere aminte, aș vrea să mă duc la predica mea, a fost scris acolo despre cine au vrut să-l omoare pe Ahasveros. A venit o vreme când Dumnezeu s-a folosit de ei. Iubitul meu, frate și soră, poate ești mamă și ești mamă, sunt multe mame aici. Ai adus pe lume o ființă. Vreau să-ți spun căci oricare din copiii tăi, Dumnezeu a lăsat un plan în dreptul lor, și în dreptul tău și în dreptul meu. Și aș vrea să te încredințez în ziua de astăzi, să lucrezi împreună cu Dumnezeu, ca planul Lui să se aducă la îndeplinire. Binecuvântat să fie Domnul! Dumnezeu s-a folosit de Estera, Dumnezeu s-a folosit de David, Dumnezeu s-a folosit de mulți din Sfânta Carte, din Biblie. Am găsit mulți eroi. Dumnezeu s-a folosit de oameni care s-au lăsat în planul Lui să fie adus la îndeplinire. Poate ești mâhnit, ești trist că nu vezi ceva deosebit cum vezi în alții. Te rog în numele Domnului, nu te lăsa amăgit de gândul acesta, că și în lucrurile acestea care îți aduce durere, tristețe și amărăciune, și în acestea lucrează înspre binele tău. Că așa face Dumnezeu, binecuvântat să-i fie numele Lui. În veci de veci și adunarea să spună amin. Amin. Iubiții mei, binecuvântat să fie numele Lui. Deci Dumnezeu îți cunoaște posibilitățile. El ți le știe. În Psalmul 139, 15 cu 16, dacă vreți să vă uitați, deschideți la Psalmul 139, 15 cu 16. Trupul meu nu era ascuns de tine, când am fost făcut într-un loc tainic, țesut în chip ciudat, ca în adâncimile pământului, când nu eram decât un plod fără chip, ochii tăi mă vedeau și în cartea ta erau scrise toate zilele care îmi erau rânduite mai înainte de a fi fost vreuna din ele.
Toate Dumnezeu le cunoaște, toate. Plecați de aici încredințați, căci Dumnezeu știe despre tine. De aceea înfiorează-te în dimineața aceasta. Îngrijorează-te, căci ochii lui Dumnezeu sunt peste tine și peste mine. Și sunt numărați și pașii, și gândurile, și tot, absolut. Cel mai bun lucru pe care îl poți face este să-L lași pe Dumnezeu să se implice în viitorul tău și a te folosi în lucrarea Lui. Cel mai important lucru. Și acum Dumnezeu îți cunoaște limitele. Cu toți suntem diferiți, pentru că nu este un om să fie la fel. Toți suntem diferiți. Și asta este lucrarea lui Dumnezeu. Asta este lucrarea lui Dumnezeu. Lucrarea vrăjmașului este ca El să ne aducă să ne pismuim unii pe alții pentru că suntem diferiți. Noi trebuie să ajungem la dragoste, la unitate, la pace, la bucurie în Duhul Sfânt, dar în lucrare suntem diferiți. În familie suntem diferiți. În câștigul nostru de zi cu zi suntem diferiți. Nu putem fi egali unul cu altul. De aceea aici vrăjmașul a pus un pic de semn așa, ca să ne facă să ne aducem noi cu forța să semănăm unul pe altul. Nu, niciodată. Dumnezeu ne-a făcut diferiți. Și El vrea ca să trăim așa cum suntem diferiți. În dragoste, în pace, în unitate și în bucurie. Slăvit să fie numele Domnului. Aici este puterea care se numește puterea cea mare, care o lăsăm să lucreze în viețile noastre. El știe ce nu poți face și ce nu poți îndura. Absolut că El știe. El ți-a făcut o promisiune foarte importantă. Și aș vrea să mă duc cu voi la 1 Corinteni, dacă vreți să ne uităm la 1 Corinteni, capitolul 10 cu 13. Spune așa: nu v-a ajuns nici o ispită care să nu fi fost potrivită cu puterea omenească. Și Dumnezeu, care este credincios, nu va îngădui să fiți ispitiți peste puterile voastre, ci împreună cu ispita a pregătit și mijlocul să ieșiți din ea, ca să o puteți răbda. Binecuvântat să fie Domnul! Uitați-vă la lucrarea minunată a lui Dumnezeu, Cel care mă cunoaște și mă știe îndeaproape. Dumnezeul tău nu te va părăsi niciodată dacă îl urmezi. Nu te va părăsi. Garantat, iubiții mei. Nu-i promisiunea mea care vă vorbesc acum, ca ceea ce vă vorbesc eu, îmi vorbesc și mie, este cuvântul lui Dumnezeu. Cu niciun chip nu te voi părăsi. Este promisiunea lui Dumnezeu. Dumnezeu îți cunoaște nevoia. Și este ultimul punct. Niciunul dintre noi nu știe de ce avem nevoie. Și aceasta nu din cauza că, și aceasta este numai din cauza căderii omului. Uitați-vă dumneavoastră cu atenție la om când l-a făcut Dumnezeu, pe Adam, pe Eva. I-a făcut perfecți. Cum a putut să intre în grădina Edenului, unde a fost atâta pace, atâta bucurie, atâta armonie sfântă? A intrat vrăjmașul și l-a amăgit-o pe Eva, a amăgit-o pe prima femeie. Acolo a intrat în grădină, iubiții mei. Credeți dumneavoastră că nu lucrează și astăzi la fel? Intră în familia ta și în familia mea. Intră în biserică, se luptă cu mari puteri. Pentru că ultimele ceasuri și clipe îs ale diavolului. El știe că Domnul Iisus vine. Se luptă mai mult ca oricând ca biserica să nu fie pregătită, ca biserica să nu fie gata. Ne amăgește cu diferite probleme. Iubiții mei, haideți să facem ce ne cere nouă Domnul. Și El nu ne cere multe lucruri, doar să-L urmăm și să ne încredem în El din toată inima. Iubiții mei, când noi ne năcăjim pentru o problemă, necazul se face și mai mare.
Dar dacă noi vom pasa necazul la Domnul, El va rezolva situația. Pentru că nu putem adăuga absolut nimic și nici nu putem lua. Dar Dumnezeu din ceruri va fi acela care te va binecuvânta. Slăvit să fie Domnul! Tot în Romani 8 cu 22 și 23 e un cuvânt așa de frumos. Spune despre Dumnezeu îți cunoaște nevoia. În Romani capitolul 8. Dacă vreți să deschideți și dumneavoastră împreună cu mine. În 22, versetul 22 și 23. Dar știm că până în ziua de azi toată firea suspină și suferă durerile nașterii. Și nu numai ea, dar și noi care avem cele dintâi roade ale Duhului, suspinăm în noi și așteptăm înfierea, adică răscumpărarea trupului nostru. Căci în nădejdea aceasta am fost mântuiți, dar o nădejde care se vede nu mai este nădejde, pentru că ce se vede se mai poate nădăjdui, pe când dacă nădăjduim ce nu vedem așteptăm cu răbdare. Aici e secretul. Și acum în versetul 26-27 este așa de frumos, unde aș vrea ca să te încrezi în Domnul, căci El e în controlul tău și în controlul meu. Și tot astfel și Duhul ne ajută în slăbiciunile noastre, căci nu știm cum trebuie să ne rugăm, dar însuși Duhul mijlocește pentru noi cu suspine negrăite. Și Cel ce cercetează, auziți, inimile, știe care este năzuința Duhului, pentru că El mijlocește pentru sfinți după voia lui Dumnezeu. Și cheia, versetul 28. De altă parte, știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu, și anume spre binele celor ce sunt chemați după planul Său. Mărit să fie Domnul! Alina, te rog, pune versetul acesta 28. Pune-l, te rog, să apară sus acolo și îl citim toți împreună. Joshua, sau care sunteți acolo? Pune versetul din Romani, capitolul 8, cu versetul 28. Haideți să-l citim cu toții, pentru că asta ne va ajuta. Vom pleca de aici, dar vom fi ajutați de versetul acesta. De altă parte, spune și dumneavoastră, de altă parte, știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu, și anume spre binele celor ce sunt chemați după planul Său. Mărit să fie Domnul! E un plan în dreptul tău și în dreptul meu. Nu lăsa vrăjmașul să vină să strice planul. Domnul are un plan cu tine. Chiar dacă zici că ești în vârstă, sau zici că nu mai ai copiii cu tine, sau zici că ești cu prea multe greutăți, cu probleme, Domnul are un plan cu tine. Domnul vrea să aducă planul la îndeplinire. Încadrează-te în planul lui Dumnezeu și Dumnezeu te va binecuvânta. Mărit să fie Domnul! Poți să-ți pui încrederea în Domnul tău pentru toate nevoile tale. Absolut! Pentru toate nevoile tale. N-aș vrea să le numerotez pe toate într-o listă, că fiecare își cunoaște lista lui, necazurile lui. Dar mă voi folosi și de versetul din Matei 6 cu 8, unde gura Domnului Iisus a spus așa, în versetul 6 cu 8, așa de frumos a spus El aici despre rugăciunea Tatăl nostru. În versetul 8, să nu vă asemănați cu ei, căci Tatăl vostru știe de ce aveți trebuință mai înainte ca să-i cereți voi. Binecuvântat să fie Domnul! Deci, eu v-aș provoca la o lucrare care am fost provocați nu odată. Nu odată ni s-a spus, nu numai de aici, și de la alte amvoane, și prin diferiți frați, chiar surori, că să ne încredem în Domnul. E o cântare,
dacă mi-o poți găsi cântarea aia, nu mai vreau să o citesc. Mă încred în El, orice s-ar întâmpla. Caut-o, că e scris acolo, vreau să o citesc. Și ultimele două versete din Psalmul 139, așa de frumoase și de mângâitoare, așa de mult îmi plac versetele acestea, spune: cercetează-mă, Dumnezeule, și cunoaște inima. Deci, haideți, pentru că Dumnezeu nu intră cu forța. Ați găsit scris și v-au mai spus și alții și vă spun și eu. El nu te forțează. Dar aici psalmistul spune în cele din urmă, zice: cercetează-mă, Dumnezeule, și cunoaște-mi inima, încearcă-mă și cunoaște-mi gândurile. Deci e o plăcere deja să stai cu Dumnezeu, să spui: Doamne, Tu m-ai făcut, Tu mă știi, îmi știi posibilitățile mele, îmi știi ce capacitate de lucru am, știi nevoile mele. Acum, spune și Tu, ca psalmistul în versetul 23, cercetează-mă, Dumnezeule, și cunoaște-mi inima, încearcă-mă și cunoaște-mi gândurile. Și aici Domnul să facă cu mine și dacă vrei să facă și cu tine. Vezi dacă sunt pe o cale rea și du-mă pe calea veșniciei. Binecuvântat să fie Domnul! Mare har are omenirea și nu profită de el. Nu profită de el, de Dumnezeu care este un Dumnezeu mare, Mary God. În engleză parcă spune ceva mai mult decât în românește. Dumnezeu minunat, Dumnezeu mare, Dumnezeu puternic, Dumnezeu adevărat, Dumnezeu care a făcut cerul și pământul, l-a făcut pe om. Crezi că lui nu-i pasă de tine? Tu care ai făcut legământ cu Domnul, să știi că îi pasă de tine. Îi pasă de tine, să nu pleci de aici trist, năcăjit și supărat. Nu pleca de aici, că lui Dumnezeu îi pasă de tine. Ți-o numărat pașii până acum, îți știe gândurile, știe rinichii tăi cum funcționează, știe mădularele tale, îi pasă lui Dumnezeu de tine. Nu te speria, nu te năcăji. Vreau să-ți spun, fă ce-o spus psalmistul și atunci vei vedea și vei descoperi și vei zice: Doamne, acum mă las în mâna Ta, cercetează-mă Tu și gândul și tot, și dacă sunt pe o cale rea, du-mă înapoi pe calea veșniciei. Binecuvântat să fie Domnul! Aș vrea ca biserica asta, iubiții mei, să fie o biserică care iubește pe Domnul din toată inima. Slăbiciune avem, trecem prin diferite încercări, suntem diferiți suntem. Acum când ieșim afară, veți vedea că nu toți mânăm la fel. Veți vedea că nu toți călcăm pedala mașinii la fel. Veți vedea că nici îmbrăcămintea nu-i la fel. Aia nu înseamnă că nu suntem copiii Domnului. Suntem copiii Domnului și doresc din toată inima ca Domnul să binecuvinteze biserica aceasta cu toată dragostea, plinătatea Lui, să o cerceteze Domnul întotdeauna, în așternut, în adunare, la lucru și peste tot. Și apoi să spunem și noi, ca și psalmistul: Tu mă înconjori pe dinapoi și pe dinainte și îți pui mâna peste mine. O știință atât de minunată este mai presus de puterile mele, este prea înaltă ca să o pot prinde. Și acum, cum spune poetul acestei cântări, mă încred în El, orice s-ar întâmpla pe drumul meu sau în viața mea, fie ce-o fi în orice zi, Cerescul Tată m-a călăuzit. Mă încred în El, El știe soarta mea, pe stâncă sus sau în adânc de văi, lovit de val, ajung la mal, Cerescul Tată m-a călăuzit. Mă încred în El, oriunde aș fi dus, chiar în cuptor de foc de-aș fi pus, în suferinți și în bucurii, Cerescul Tată m-a călăuzit. Mă încred în El, chiar și când nu înțeleg, eu voia Lui întotdeauna aleg, căci doar așa, în slava Sa,
Cerescul Tată m-a călăuzit. Măriți să fie Domnul! Iubiții mei, haideți să ne ridicăm pe picioarele noastre și vreau să vă spun, vreau să vă mărturisesc cu inima curată și sincer vă spun, îi mulțumesc lui Dumnezeu că am venit la adunare. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că sunt la adunare. N-am venit pentru că sunt un rob și trebuia să vin. Nu, am venit pentru că Domnul s-a făcut milă de mine și am ajuns aici. Ori de câte ori vin la adunare am descoperit ceva nou. Ori de câte ori am venit aici am găsit ceva deosebit. Și mă rog Domnului ca fiecare dintre noi, când vom pleca acasă, mergem cu gândul că vom veni. Nu mergem cu un gând și cu un plan de a ne așeza într-un plan care e departe de Dumnezeu. Planul Domnului este ca frații să fie împreună. Planul Domnului este ca frații să locuiască împreună. Planul Domnului este ca să fim prelucrați de Duhul Sfânt și El să lucreze și după masă. Planul Lui să lucreze în dreptul meu și în dreptul tău. Poate vei zice căci e departe casa de rugăciune și nu mai am. Spune-i Domnului că nu mai ai bani. Spune-i Lui că ți s-a terminat surplusul. Vorbește cu El ca un tată, căci El va băga mâna în buzunar și îți va da. Nu te va lăsa cu niciun chip. Absolut cu niciun chip. Am experiență cu Domnul, are familia mea, aveți voi. Și dacă v-aș lua pe fiecare și Domnul v-ar obliga să veniți aici, să spuneți una din minunile lui Dumnezeu ce le-a făcut cu voi, ați avea ce să-i spuneți. Sunt sigur că ați avea. De aceea haideți, din duminica asta, a treia duminică, nu? Sau a treia duminică din anul ăsta, din anul 2002, mai avem încă, iubiții mei, așa se duc anii. Se duc anii în zbor, se duce viața, se duce, cum spune cântarea, și noi zburăm. Dar îți numărați pașii tăi și dacă îți numără Domnul casa de rugăciune, mai mulți ca în altă parte, ferice de tine și ferice de mine. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Alina, ai scris cântarea? Ai scris-o? Hai să o cântăm. Înainte de a face încheierea, o cântare așa de frumoasă, cu inima și gura mea, eu cânt lui Dumnezeu. Aleluia! Să lăudăm pe Domnul din toată inima cu cântarea asta și apoi ne vom ruga împreună și vom cere ajutorul de la Domnul ca El să